Vulturii trăiesc până la 70 de ani. Dar ca să atingă această cotă, la vârsta de 40 de ani, vulturul se confruntă cu o dilemă crucială. Ghearele îi devin obtuze, ciocul își pierde ascuțimea, iar penele se îngroașă. În acest moment, vulturul are două alegeri dificile: să renunțe și în final să moară de foame, sau să treacă printr-o transformare radicală. Procesul dureros implică zdrobirea ciocului vechi de o stâncă, urmată de creșterea unui cioc nou. Apoi ghearele și penele vechi sunt smulse, făcând loc unor noi începuturi. Acest proces poate dura până la 150 de zile, dar în final, vulturul descoperă adevărata sa putere. În viață, inevitabil, vom întâlni greutăți, însă modul în care le înfruntăm și le depășim ne definește.